doresc că Dumnezeu să-și reverse binecuvântarea Lui peste ființele noastre în această dimineață. Suntem într-o zi așa de frumoasă. Este frumoasă pentru că afară este soare, dar mai mult este frumoasă pentru că în inimile noastre este Domnul Iisus Hristos. Și de aceea aș dori ca în această dimineață, n-aș vrea ca să se împlinească voia noastră a oamenilor, ci voia lui Dumnezeu. Azi dimineață, când am plecat de acasă, îmi ziceam, așa va fi de greu astăzi. Și este un adevăr că mă gândeam duminica trecută, aici a fost fratele Țon, a fost ceva extraordinar. Pe masă fratele Luci, duminica trecută, a avut un mesaj, consider eu, extraordinar. Și acum va trebui să fiu eu și Domnul Iisus și mă gândeam, așa ca și femeile care mergeau la mormânt și ziceau, oare cine ne va prăvăli piatra de pe ușa mormântului? Și mă gândeam, cum va fi astăzi? L-am văzut pe fratele Mircea pe aici, dacă are vreo cântare sau un mesaj, dorim să-l ascultăm. Copiii văd că sunt aici, am înțeles că și ei au vreo cântare. Nu știu ce va fi astăzi și cum va fi. Însă vreau să ne lăsăm la dispoziția Duhului Dumnezeu. Și aș vrea ca El să lucreze. Dacă are ceva de transmis, de comunicat, de modelat, uneori Dumnezeu poate să vorbească prin niște copii, poate să vorbească printr-un frate sau printr-o soră. De aceea aș vrea ca El să fie în inimile noastre și să fie prezent aici și El să vorbească în inimile noastre. Însă, în această dimineață aș vrea să mă folosesc de un text din Cartea Rut. Și ar dori la început să vă ridicați în picioare și haideți să citim din Cartea Rut, primul capitol, pagina din Biblie 287. Și haideți să dăm ascultare cuvântului lui Dumnezeu. Pagina 287, Rut, capitolul 1. Pe vremea judecătorilor a fost o foamete în țară. Un om din Betleemul lui Iuda a plecat cu nevastă sa și cu cei doi fii ai lui să locuiască pentru o vreme în țara Moabului. Numele omului aceluia era Elimelec, numele nevestei lui era Naomi și cei doi fii ai lui se numeau Machlon și Chilion, erau efratiți, din Betleemul lui Iuda. Ajungând în țara Moabului, și-au așezat locuința acolo. Elimelec, bărbatul Naomei, a murit și a rămas cu cei doi fii ai ei. Ei și-au luat neveste moabite, una se numea Orpa și cealaltă Rut, și au locuit acolo aproape 10 ani. Machlon și Chilion au murit și ei, amândoi, și Naomi a rămas fără cei doi fii ai ei și fără bărbat. Apoi s-a sculat ea și nurorile ei ca să se întoarcă în țara ei, la țara Moabului, căci aflase în țara Moabului că Domnul cercetase pe poporul său și dăduse pâine. Ea a ieșit din locul în care locuia, însoțită de cele două nurori ale ei și a pornit ca să se întoarcă în țara lui Iuda. Naomi a zis atunci celor două nurori ale ei, duceți-vă și întoarceți-vă fiecare la casa mamei ei. Domnul să se îndură de voi, cum v-ați îndurat și voi de cei ce au murit și de mine. Să vă dea Domnul să găsiți o dignă fiecare în casa unui bărbat. Și le-a sărutat. Ele au ridicat glasul și au plâns. Și au zis, nu, noi vom merge cu tine la poporul tău. Naomi a zis, întoarceți-vă, fiicele mele. Pentru ce să veniți voi cu mine? Mai am eu oare fii în pântecele mele ca să poată fi bărbații voștri? Întoarceți-vă, fiicele mele, și duceți-vă. Eu sunt prea bătrână ca să mă mărit din nou și chiar dacă aș zice că trag nădejde, chiar dacă noaptea aceasta aș fi un bărbat și aș naște fii, ați mai aștepta voi până să se facă mari și să aveți și ați vrea voi să nu vă măritați din pricina lor? Nu, fiicele mele, eu sunt mult mai amărâtă decât voi, pentru că mâna Domnului s-a întins împotriva mea. Și ele au ridicat glasul și iarăși au plâns. Orpa a sărutat pe soacră sa și a plecat, dar Rut s-a ținut de ea. Naomi a zis către Rut, iată, cum n-atât
atâta s-a întors la poporul ei și la Dumnezeii ei. Întoarce-te și tu după cumnată ta. Rut a răspuns, nu sta de mine să te las și să mă întorc de la tine. Încotro vei merge tu, voi merge și eu. Unde vei locui tu, voi locui și eu. Poporul tău va fi poporul meu și Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Unde vei muri tu, voi muri și eu. Și voi fi îngropat acolo. Facă-mi Domnul ce-o vrea, dar nimic nu mă va despărți de tine decât moartea. Naomi, văzând-o hotărâtă să meargă cu ea, n-a mai stăruit. Au călătorit împreună până ce au ajuns la Betleem. Și când au intrat în Betleem, toată cetatea s-a pus în mișcare din pricina lor și femeile ziceau, Naomi, plăcută este aceasta. Ea le-a zis, nu mai ziceți Naomi, ziceți Mara, amărăciune, căci cel atotputernic m-a umplut de amărăciune. La plecare eram în belșug și acum Domnul mă aduce înapoi cu mâinile goale. De ce să mai ziceți Naomi, când Domnul s-a rostit împotriva mea și cel atotputernic m-a întristat? Astfel s-au întors din țara Moabului Naomi și n-o răsarut, Moabita. Au ajuns în Betleem la începutul seceratului porturilor. Amin. Haideți să venim înaintea Domnului. Doamne, Tată, acum când stăm în fața acestui cuvânt, Doamne, și de mult am vrea, Doamne, ca Tu să fii Cel care să te apropii de inima fiecăruia dintre noi. Doamne, lasă Tu cercetarea Duhului Tău cel Sfânt în mijlocul nostru. Vrem, Doamne, ca să-ți înțelegem fiecare dintre noi care este voia Ta cu privire la viața fiecăruia dintre noi. Doamne, uneori viața noastră este plină de durere, de amărăciune, nu înțelegem lucrurile acestea, dar în orice moment, Doamne, vrem să ne îndreptăm ochii spre Tine. De aceea, Doamne, pătrunde Tu în adâncul locul tainic al inimii noastre, Doamne, acolo unde poate nimeni nu știe, doar Tu ne cunoști cel mai bine și ne descoperă, Doamne, care este adevărata noastră stare. Și dacă este, Doamne, o dorință și o căutare după Tine, Doamne, împlinește Tu aceasta. Și lasă Tu, Doamne, în această dimineață binecuvântare peste întreaga adunare. Vrem, Doamne, ca să-ți vedem slava Ta în această dimineață și așteptăm puterea Ta, Doamne, și fă-ți numele Tău de slavă. Ascultă-ne, Doamne. Amin. Vă rog să faci locurile. Aș dori să mai cântăm o cântare și după această cântare despre copiii vor avea, după care, dacă dintre frații nu s-a văzut, dacă sunt care au un salut, un îndemn să-l ascultăm. Îmi place cântarea aceasta și mai mult îmi place de când am aflat cine a compus aceste versuri. Pe de o parte versurile și pe de cealaltă parte melodia sau notele care au reușit și este o așa o armonie și între versuri și între melodie. O, Doamne, așteaptă slava Ta în templul vieții mele și mistuie tot ce e rău și iartă-mi păcatele grele. Atâta de mult dorim să fim împliniți. Și atâta de mare este dorul nostru după împlinire și după fericire. Și totuși parcă nu o găsim acolo unde o căutăm. Cartea, de cele mai multe ori când ne apropiem de această carte, ochii noștri sunt îndreptați asupra lui Rut. Însă, de data aceasta, aș vrea să ne oprim asupra lui Naomi. O femeie care a trăit multă amărăciune în această viață. Și eu zic că dacă n-ar fi fost Dumnezeu în centrul vieții ei, nu știu cum ar fi rezistat ea. Ea, când a plecat din țara lui Israel, a plecat cu niște vise. Avea niște dorințe. Să-și realizeze, să-și împlinească visele, să fie mai împlinită. Și nimic din ceea ce și-a dorit ea nu s-a împlinit, așa cum ar fi dorit ea. Aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, acum un lucru. Câți, sau la câți dintre dumneavoastră, când ați fost în acești ani tineri, ai adolescenței sau după aceea, v-ați propus să realizați ceva în viață? Și cât s-a împlinit din ceea ce v-ați dorit în viață? Fiecare își poate răspunde în sinea lui. Eu vreau să spun că nimic nu s-a îndeplinit. Nimic.
Și ar trebui să fie un om distrus și descurajat. Dar nu este așa. Sunt convins de un lucru. Dumnezeu vrea să ne binecuvinteze. Cred că cu toții suntem de acord cu lucrul acesta. Păi Dumnezeu, când a creat pe primii oameni, i-a așezat în grădina Edenului și spune că a dorit tot ceea ce este mai bun pentru ei. Și în Geneza 1:29 spune că i-a chemat și ea binecuvântat. Este cuvântul lui Dumnezeu. Când Noe iasă din corabie, Dumnezeu spune că vine și ea binecuvântat pe Noe și familia lui. Știți că Dumnezeu îl binecuvintează pe Avram, pe el și după aceea pe urmașii lui. Mai mult, știți ce spune? Voi binecuvânta pe toți cei care te vor binecuvânta și voi blestema pe cei pe care te vor blestema. Cu alte cuvinte, și privind apoi în Vechiul Testament, cum din generație în generație Dumnezeu își binecuvintează poporul său. În Numeri, la capitolul 6, spune că Dumnezeu l-a chemat pe Moise și a spus: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, ca să fie binecuvântați. Poporul Israel a fost un popor binecuvântat până într-un anumit moment. Când zice că Dumnezeu le-a luat binecuvântarea și a spus: nu, acum mergeți în robie. Acum plecați în robie. Nu mai știu de voi. În Ieremia, la capitolul 32, spune acolo ceva cuvântul lui Dumnezeu, că este un moment când zice: vreau să mă întorc din nou la voi. Și vreau să vă binecuvintez din nou. Și în Ieremia 32, versetul 40 și 41, zice: voi încheia cu ei un legământ veșnic, că nu mă voi mai întoarce de la ei. Le voi face bine și le voi pune în inimă frica de mine, ca să nu se depărteze de mine. Mă voi bucura să le fac bine și îi voi sădi cu adevărat în țara aceasta, din toată inima și din tot sufletul meu. Este binecuvântarea care a început să se rezverse din nou peste poporul Israel. Știți că Domnul Iisus, când El a dus niște copilași, i-a luat în brațe și ea binecuvântat. Știți că în momentul în care Domnul Iisus a înălțat la cer, Evanghelistul Luca spune că în timp ce îi binecuvântat. Și a treptat, întins mâinile peste ei și în timp ce îi binecuvântat, El s-a înălțat la cer. Noi suntem niște persoane, ființe binecuvântate. În ce constă binecuvântare? De multe ori noi nu înțelegem binecuvântarea așa cum dorește Dumnezeu ca să o aibă de la noi. De cele mai multe ori noi înțelegem binecuvântarea printr-o anumită stare materială, prin sănătate. Dacă ne-am căsătorit să avem un partener de viață care să fim fericiți unii cu alții, deși parcă nu se împlinește lucrul acesta. Cred că înainte de căsătorie, fiecare dintre noi ne-am rugat pentru viitorul partener. Și după un timp, mai mult sau mai puțin, zice: Doamne, dar pentru acesta m-am rugat eu. Ce înțelegem noi prin binecuvântare? Este a ceea ce dorește Dumnezeu prin binecuvântare. Însă, cuvântul lui Dumnezeu spune undeva într-un psalm: ei merg din putere în putere și se înfățișează înaintea Domnului în Sion. Sunt o categorie de oameni care, într-adevăr, tot ce și-au dorit în viață, Dumnezeu i-a ajutat, i-a binecuvântat și au îndeplinit și sunt niște persoane binecuvântate. Dar, în schimb, undeva un verset mai jos spune: un val cheamă un alt val la cuietul chemării apelor tale. Toate talazurile și valurile tale trec peste mine. Doamne, dar tu mai binecuvântat, de ce nu îngădui atunci să vină toate talazurile și valurile peste mine? Atunci când noi credem, de multe ori noi credem că suntem bine. Și așa ne venim la casa Domnului și suntem bine, ne închinăm, suntem bine, ne rugăm, suntem bine și Dumnezeu nu este mulțumit. Și atunci se pune pe treabă. Și știți ce face în asemenea momente? Îngăduie ca să avem o suferință în corp. Îngăduie ca să ne împiedicăm, să cădem, să șchiopătăm, să... Atâtea modalități sunt. Mergem la medic, ne facem niște analize și medicul spune: nu sunt prea bune. În toate aceste situații, noi spunem că nu este binecuvântare. Și în asemenea situații poate ca să fie binecuvântare, că este mâna lui Dumnezeu la lucru. Și El vrea ca în asemenea momente noi să ne îndreptăm spre El. Și
Și spuneam un lucru, Dumnezeu dorește să ne binecuvinteze. Însă cea mai mare binecuvântare, știți care este? Cum să facă Dumnezeu să ne întâlnim cu El? Aceasta consider că este cea mai mare binecuvântare, întâlnirea noastră cu Dumnezeu. Deci de cele mai multe ori, în culmea bucuriei, noi nu-L vedem pe Dumnezeu, nu vedem că El este acolo lângă noi. Și pierdem din vedere lucrul acesta. Poporul Israel, când îi mergea bine, a uitat că El este un popor binecuvântat și s-a îndepărtat de Dumnezeu. De multe ori nouă, când ne merge bine, uităm de Dumnezeu. Atunci ne lasă. Când vrea să se ne întâlnească Dumnezeu cu noi, vrea să se întâlnească, atunci îngăduie suferință. Îngăduie suferința în viața noastră, în familia noastră, pentru că știe că în acel loc, în acel moment, putem ca să ne întâlnim cu El. Priveam, de exemplu, la această familie, Elimelec. De ce pleacă ei din țara lui Israel în țara Moabului? Pentru că spune că era o foamete în această țară. Și se duce cu scopul de a trăi mai bine dincolo. Stam și mă gândeam așa, oare de ce majoritatea românilor au plecat din țară? Că este o foamete în țară și merg pentru a fi mai împliniți și a le fi mai bine. Priveam la această familie, nu știu cât timp trece, mai mult sau mai puțin, și soțul îi moare. Ce-ar fi spus? Cred că este mâna lui Dumnezeu. Nu știu dacă Dumnezeu a fost de acord ca noi să plecăm. Mai stă puțin și pleacă și cei doi fii ai ei. Și acum ce spune? Cred că este mâna Domnului. Ei stau în țara Moabului 10 ani. Ei, în acest timp de 10 ani, această persoană se umple de amărăciune. Știți ce? Când ea se întoarce înapoi, știți ce spune ea? Păi la plecare, eu eram în belșug. Uitați ce spune în versetul 21. La plecare eram în belșug. Și acum Domnul mă duce înapoi cu mâinile goale. De ce să mai ziceți Naomi când Domnul m-a umplut de amărăciune? Mă gândeam, oare câți din cei care au plecat din țara noastră și când au ajuns acolo nu li s-au îndeplinit vizele și din potrivă toate lucrurile au mers pe dos. Nu știu dacă vă aduceți aminte, dar eu mă aduc aminte când pe timpul Ceaușescu plecau mai ales în Statele Unite și mergeam la gară și le cântam și era ceva extraordinar. Era, nu știu aici cum era, dar la noi așa era. Ca după aceea să aflăm, știți că de fapt ei nu mai merg la biserică. Știți că copiii lor s-au îndepărtat de... Știți că s-au despărțit unul de altul. Știți că probabil unul dintre ei a murit. Dar nimeni n-a spus lucrul acesta. Ei, mă gândeam la un lucru, oare cât timp i-a trebuit Naomei până ce să se hotărască să se întoarcă înapoi? Nu cred că i-a fost ușor. Nu cred că i-a fost ușor ca să se întoarcă înapoi. Știți ce constat un lucru? Fiul risipitor, când a văzut că toate lucrurile ei s-au terminat, banii, și ajunge într-un dezastru în viața lui. Și spune, dintr-o dată și-a venit în fire și a zis, mă voi întoarce înapoi. Nu știu ce mă face să cred că această femeie, Naomi, se întoarce înapoi, stă și se gândește și zice, aici nu mai este șansă, mă întorc înapoi. Și cred că parcurg o bucată de drum împreună cu nurorile ei și după aceea că se oprește. Că se oprește și zice, mă, are rost să veniți cu mine. N-are rost să veniți cu mine. Întoarceți-mă înapoi. Pentru că nu vă pot oferi nimic. Întoarceți-mă înapoi. Veți câtă amărăciune putea să fie în inima acestei persoane. Orpa o înțelege, spune că pleacă. Întrebarea mea este, ce-o descoperit sau ce-o găsit Rut la soacră sa, la Naomi? A găsit ea ceva în Naomi sau nu a găsit? Eu cred că a găsit ceva, ceea ce n-a găsit la poporul ei. Pentru că ea spune un lucru. Știi ceva? Unde vei merge, tu voi merge și eu. Poporul tău va fi poporul meu. Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Și
Unde vei fi îngropată tu, voi fi îngropată și ea, și eu. Ea a văzut ceva la această persoană. A găsit în ea ceea ce n-a văzut dincolo, n-a găsit dincolo, a găsit pe Dumnezeul lui Israel. Ei, vedeți, în asemenea momente de criză, Naomi cred că se întâlnește cu Dumnezeu. Știți când a început binecuvântarea în viața lui Naomi? Binecuvântarea ei apare în momentul în care ea se hotărăște să se întoarcă înapoi. Oare întâmplător, spunea se întoarce înapoi, spune, când ajunge înapoi era vremea seceratului orzului. Dacă dintr-o dată apare o licărire de speranță, o luminiță. Întâmplător ea se duce să culeagă spice de pe, spune, o bucată de pământ care era în Boaz. Este întâmplător? Întâmplător spicele, spune că slujnicele lăsau spice să cadă ca să adune. Este întâmplător? Întâmplător află că de fapt acolo unde era ea, proprietarul avea drept de răscumpărare. Cea mai mare tragedie uneori în viață este că atunci când ajungem în momente de criză, mi se pare că viața a scăpat de sub control și viața este la voia întâmplării. Să știm un lucru, fraților, niciodată viața nu este la voia întâmplării. Nu este la voia întâmplării, că toate lucrurile sunt îngăduite de Dumnezeu și sub controlul lui Dumnezeu. Dar ne aduce în locul unde El vrea să se întâlnească cu noi. Știți la ce mă gândeam? La Petru, de exemplu. Petru avea niște vise, spunem noi așa, foarte mărețe. Spuneți, când a avut adevărată întâlnire a lui Petru cu Domnul Iisus Hristos? Am stat și am privit așa mai de aproape lucrurile. Când îl cheamă, când este pe Marea Galilei, și spune, veniți după mine, în momentul revelației lui, când spune către Domnul Iisus, tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului Celui Viu, sau este în momentul în care au o întâlnire personală, după înviere, Domnul Iisus are o întâlnire personală cu Petru. Cred că acolo este momentul. Pentru că Petru a așa de multe iluzii și-a făcut despre Domnul Iisus Hristos, că El este cel care va răsturna întreg Israelul pe dos. Imperiul Roman va fi nimicit. A vedea în Domnul Iisus ce avea niște puteri extraordinare. Și apoi când se vede că El este prins, că este dus în fața judecătorilor, zice, cred că nu este El cel pe care îl așteptam eu. Cred că m-am înșelat. Nu este El. Și atunci este moment de criză în viața lui Petru. Se întâmplă momente de criză în viața noastră. Încât spunem, cred că ne-am înșelat în crezul nostru. Și nu este El care... Și atunci are momentul de cădere. E coșmarul vieții lui acesta este în perioada aceea până când El se întâlnește cu Domnul Iisus Hristos. Și când spun lucrul acesta, știți că la Marea Tiberiade, când Domnul Iisus arată ucenicilor, când Petru spune, mergem să prindem pește și venim și noi cu tine. Și spune că toată noaptea s-au trudit, n-au prins nimic, Domnul Iisus stătea pe țărm, îi așteaptă, și aveți ceva? Nu. Aruncați-o partea dreaptă și veți găsi. Au aruncat-o, spunea că nu mai puteau trage de mulțimea peștilor. Ce face Petru în acela? În mod normal, ca oameni vorbim, este că suntem foarte mult legați de niște lucruri materiale. Și când privim la cele spirituale, parcă mult mai mult suntem atrași de lucrurile materiale. Ei, Petru, când are acea captură de pește, el trebuia să fie ocupat de problemele lui. Ceilalți spune că au tras mreaja la țăr. Și ce face Petru? Atât de mult îl iubea pe Domnul Iisus Hristos. I-a lăsat pe ucenici cu toată cu marea cantitate de pește și el se duce la țăr să se întâlnească cu Domnul Iisus Hristos. Pentru că el a avut parte de o întâlnire deosebită cu Domnul Iisus Hristos. De aceea îl iubea pe Domnul Iisus Hristos de data aceasta. A avut o întâlnire cu El. De aceea mergea spre El. Uneori în viață avem momente de deznădejde și descurajați. Priveam la Ioan Botezătorul, dar nu el, când este închis, vine și întreabă, trimite ucenici și spune, Doamne, Tu ești cel care trebuia să vină sau să așteptăm pe un altul? Dar Ioane, nu Tu ai făcut acea mărturisire când ai spus, iată Mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Ce se întâmplă cu tine în momente de criză, Ioane? Nu-L vezi pe Dumnezeu care este suveran? Este cea mare problemă că Domnul Iisus îi spune prin trimisul lui Ioan Botezătorul,
Mergeți și spuneți că șchiopul umblă, orbii văd, leproșii sunt curățați. Dar mai spune un lucru. Păcătoșilor, îi se vestește împărăția lui Dumnezeu, Evanghelia. Ce este mai important? Nu, asta este cel mai important? Să fim siguri de împărăția lui Dumnezeu? Știți, de cele mai multe ori am constatat așa, atunci când citim Evrei 11 și vorbim despre titanii credinței, întotdeauna ochii noștri sunt îndreptați spre cei care au avut biruință. Este de acord, spune că prin credință au închis gura leilor, au astupat puterea focului, prin credință au cucerit cetăți, prin credință Rahab spune că a scăpat cu viață. Toți aceștia au avut biruință prin credință și ne place foarte mult. Dar nu există o categorie acolo. Știți care categorie este? Și spune așa, ei de care lumea nu era vrednică, măcar că n-au primit ceea ce le fusese făgăduit, au continuat să creadă în Dumnezeu. Și lucrurile acestea s-au întâmplat pentru ca să nu ajungă ei înaintea noastră. Pentru că l-aveam vedere pe Domnul Iisus Hristos. Vedeți, în Vechiul Testament avem un Dumnezeu care este așa plin de sfințenie că nu te puteai apropia de El. Când spune poporul Israel, pune o margină muntelui Sinai, să nu cumva să treacă cineva dincolo, pentru că va fi nimicit. Sfințenia lui Dumnezeu este așa de mare. Să în momentul când Domnul Iisus Hristos era pe cruce și spunea, Tată, iartă-i, perdeaua se rupe și avem o intrare directă, slobodă, cu alte cuvinte, nu mai se desparte acea sfințenie sau de un Dumnezeu de care nu ne puteam apropia. Și acum, prin Domnul Iisus Hristos, noi venim și ne apropiem de El și mai mult, El s-a apropiat de noi, că nu meritam lucrul acesta. Când spuneam despre Petru care are o întâlnire deosebită cu Domnul Iisus Hristos, știți că Domnul Iisus îi spune, Petre, sau le spunea ucenicilor, dacă vrea cineva să vină după mine, să se lege de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Cu alte cuvinte, se întâmplă două lucruri. Petre, ori te lepezi de sine, ori te lepezi de Domnul Iisus Hristos. Deci se întâmplă unul din două lucruri. Și priveam la aceste două persoane, la Ioan și la Domnul Iisus. Știți, când Domnul Iisus Hristos era pe cruce, câți ucenici au fost în prezența Lui? Dintre cei 11. Doar Ioan. Ioan nu avea aceleași vise ca și Petru când se îndreptau spre Ierusalim. Știți care erau în mintea lor, dorințele lor? Ce vorbeau ei când se îndreptau? Care va fi mai mare? Cei doi fii, Iacob și Ioan, spune, Doamne, noi vrem ca să fim unul la dreapta și unul la stânga. Cu alte cuvinte, și în mintea lor și a lui Petru era această dorință de împlinire, de realizare. Ei priveau lucrurile pentru moment în lumea aceasta materială. Domnul Iisus vrea să le ofere ceva mult mai mult. Și când stă Ioan acolo în fața crucii, eu cred că începe să înțeleagă tot ceea ce Domnul Iisus le spunea când era pe drum. Și acolo cred că Ioan are loc de lepădarea aia de sine, că nu mai dorea să fie el mare. Nu mai dorea lucrul acesta. Și atunci când cred că vede că și sutașul zice, cu adevărat acesta era Fiul lui Dumnezeu. În Ioan se întâmplă acea schimbare și transformare. Dar în Petru, de-abia după întâlnire, și îi spune, Petre, dacă tu nu te lepezi de tine. La un moment dat Petru spunea, Doamne, dar noi am lăsat totul. Doamne, dar ce vom urma? Eu am încercat să mă gândesc eu la un lucru. Când toți ucenicii, și inclusiv și Petru, spune că îl urmează pe Domnul Iisus, erau mare parte din timpul lor, ei erau cu Domnul Iisus Hristos. Vorbim aceea că să-i spun tot ei, dar de știa, am găsit un învățător. Am găsit astăzi un om extraordinar. Hai că mă duc cu el. Te las pe tine, te descurci cum poți, lucrezi ce poți, dar eu mă duc cu învățătorul acesta. Deci, tu ești, ți-ai pierdut ceva. Ei, și ucenicii care l-au urmat pe Domnul Iisus Hristos, ei și-au lăsat. Că Petru însuși zice, Doamne, noi am lăsat casă, masă, familie. Doamne, noi le-am lăsat pe astea. Doamne, ce ne dai? Cu alte cuvinte, ei așteptau ceva de la Domnul Iisus, aveau o împlinire. Și atunci când îi vede că El se duce și este prins, zice, toată munca noastră de 3 ani și jumătate a fost zadarnică. Noi am pierdut totul. Mai bine să vedem la familiile noastre.
Ei, aici este problema, că nu era lepădarea de sine, de euul lui. Și Domnul Iisus, în viața lui Petru și în viața noastră, vrea să ne ducă într-un punct în care să spun, Doamne, nu mai vreau nimic din lumea aceasta. Doamne, te vreau pe Tine. Când am spus că nimic din viața mea nu s-a întâmplat. Așa este. Nu știu bine de astăzi ce visuri au și am avut un vis expansiv. Vreau să devin medic, știi? Și de 5 ori am dat examenul odată, de tot de 5 ori. Și bine că aveam dorințele mele. Mama era bolnavă, am zis, mergeau de la un medic la altul, nici nu s-a uitat la ea. Vreau să fiu unul. Și de-aia să măi, atâta timp cât și pentru tine. Adică omul nu este altceva decât creatura lui Dumnezeu. Dacă studiezi ceva care este creat de Dumnezeu, păi nu vezi altceva decât cât este de mare Dumnezeu. Eu privesc la o construcție și zic, mă, extraordinar ce construcție, ce un pod, mă, extraordinar. Dar nu te gândești că cât de inteligent a fost cel care a proiectat podul acela. Ei, când studiezi ființa umană, ziceam, păi trebuie să-L vezi pe Dumnezeu cel care, că ce fac oamenii de astăzi? Nu fac nimica. Decât încep să studieze ființa umană și apoi au descoperit calculatorul, felul în care fracționează, felul în care memoriază, felul în care... Toate astea, de fapt, sunt plecate cum l-a făcut Dumnezeu pe om. Nu mi s-a întâmplat. Mai multe lucruri mi s-a întâmplat, dar știți că după 90 am plecat în Germania și acolo activam undeva într-o biserică germană și era foarte activ acum, așa îmi plăcea să fiu cu tine. Și când fratele păstor, diaconul de acolo, zice, mă, dar văd că tu n-ai vrea să studiezi ceva pe aici, uite, este o școală teologică, dacă vrei, da, cum să nu. Mi-am făcut dosar, ne-am dus, am ajuns în Hamburg, la un institut teologic acolo și am stat de vorbă cu directorul institutului și mă întreabă, știi, dar noi aici avem libertățile noastre, voi în România aveți, era 90, fraților, 92, 93, cam așa. Zic, i-am spus printre altele așa, Dumnezeu vorbește fiecăruia în parte. Ceea ce este specific pentru poporul neamț este așa. Unde Dumnezeu mă va trimite, vreau să fiu specific pentru țara respectivă. Pentru că pare cu grecul m-am cu grec, cu iudeu, cu... Dar, zice, vrei să rămâi aici sau dorința mea, nu știu de ce, eram să fac o școală misionară. Citeam cărțile biografice, autobiografice, am uitat la creațion de William Carey și ziceam, un om care era un pantofar, un om care unul era fierar. Oamenii aceștia care Dumnezeu le-a pus pe inimă lucrarea aceasta. Și totul a fost ok, zic, dar zic, eu știți, dacă nu se poate, vreau să merg la o școală misionară. Zice, mă, este la Köln. Dacă vrei, da, nu s-a aici, dacă nu, dincolo. Și nu mergem la Köln, la o școală misionară. Asta a fost în urmă cu 2 săptămâni și s-a făcut o programare, să am un interviu și la Köln. Eu miercuri trebuia să am întâlnire la Köln, cu institutul de acolo, și pe mine marți m-a luat și m-a pus pe avion și m-a trimis acasă. Și am vorbit cu fratele prezbiter de acolo și frate, uite care-i treaba, știi? Zice, mă, dacă dosarul tău ți era ajuns la Köln, te chema înapoi, dar așa nu mai puteam face nimic. Stai așa și te gândești, Doamne, de ce ne dai niște vise și apoi mi le iei? De ce pui Tu în noi? Că consider că a fost, de ce, Doamne? Parcă nu mi-am dorit în mod deosebit o casă. Nu mi-am dorit în mod deosebit un mijloc de transport. Nu știu de ce. Citeam despre viața misionarilor și vedeam cum, mai ales când citeam despre Maria Tereza, cât era femeia aceasta de simplă și cum lucra ea acolo. Și cât era de devotată. Deci oameni care s-au întâlnit cu Dumnezeu și vreau să lucreze pentru Dumnezeu. Ei, lucrurile acestea se întâmplă atunci când trăiești niște lucruri și te întrebi, Doamne, dar de ce? În momentul de criză, când vezi că toate visele sunt dăruite, știți că atunci este momentul în care nu mai ai pasiunile tale și Domnul vrea să se întâlnească, să se întâlnească cu fiecare dintre noi. Momentul în care se întâlnește cu această femeie, cu Naomi, este atunci când ea se hotărăște să se întoarcă înapoi.
Oare mergând pe drum zicea, dar oare ce spun prietenile mele? Da, vecinii mei. Oare cum mă voi prezenta eu în fața lor? Am pierdut totul. Am avut soț, am avut 2 copii și totuși eram un belșug. Și acum mă întorc înapoi, pentru mine în viață nu mai are nici un sens. Viața nu mai are nici un rost. Așa se gândea această femeie. De multe ori așa gândim și noi. Și nu vedem lucru că Dumnezeu dorește ceva mult mai bun decât noi. Când am zis că Dumnezeu vrea să ne binecuvinteze, Dumnezeu vrea să se întâlnească cu noi. De aceea îngăduie. Îngăduie. Știți că spune, credem că noi suntem bine și Dumnezeu spune că rupe gardul care ne înconjoară, îngăduie uneori celui rău, îngăduie suferințe să vină asupra noastră, îngăduie ca în asemenea situații să ne îndreptăm ochii spre Dumnezeu, să strigăm la El. Și acum, privind spre această femeie, spune la un moment putea spune, ea nu mai avea niciun viitor și nicio șansă. Așa se întâmplă. Dar numai ce se întâmplă mai departe, această noră a ei, Rut, care îl găsește pe Dumnezeul Israel, prin Naomi, îl întâlnește pe Boaz. Așa merg lucrurile, poate rânduite de Dumnezeu, așa merg lucrurile, încât se căsătorește cu Boaz. Și ce spun oamenii de la partea cetății când se căsătoresc ei? Aș vrea să citesc aici un pasaj în care capitolul 4, versetul 11, spune că tot poporul care era la poartă și bătrânii au zis, suntem martori. Domnul să facă pe femeia care intră în casa ta, ca Rachela și ca Leia, care amândouă au zidit casa lui Israel. Arată-ți puterea în Efrata și fă-ți un nume în Betleem. Sămânța pe care ți-o va da Domnul prin această tânără femeie, să-ți facă o casă asemeni casa lui Pereț, casei lui Pereț, care s-a născut lui Iuda din Tamar. Cred că aceste cuvinte erau niște cuvinte profetice. În sensul că căsătoria ta, descendenții tăi, să fie ceea ce era Rachela și Leia. Adică să fie binecuvântată. Îmi urmează acolo ceva, parcă un episod mai trist din viața lui Iuda, casei lui Pereț. Dar știți că fiul care se naște din Rut și Boaz este Obed. Obed este tatăl lui Isai, Isai este tatăl lui David. Acest fiu este, de fapt, bunicul lui David, din care Dumnezeu își revasă din nou binecuvântarea asupra poporului Israel. Și încercam să privesc cât era de amărâtă această femeie când se întorcea ea și spunea, nu mai numiți Naomi, spuneți-mi amărăciune, pentru că pentru mine totul este numai amărăciune. Însă ea avea credință în Dumnezeu. Ce va mă face să te... Că întotdeauna avea credință în Dumnezeu. Când spune că Naomi, tot în același capitol spune că versetul 14. Femeile au zis Naomei, binecuvântat să fie Domnul, care nu te-a lăsat azi de un bărbat cu drept de răscumpărare și al cărui nume va fi lăudat în Israel. Copilul acesta îți va înviora sufletul și va fi sprijinul bătrâneților tale, căci l-a născut norul ta care te iubește și care face pentru tine mai mult decât 7 fii. Naomi a luat copilul, l-a ținut în brațe și a văzut de el. Când citesc pasajul acesta, parcă îmi zboare gândul, cum am crescut la țară, vedeam câte o bătrânică care își legăna nepoțelul pe coală și privea în ochii lui și câte bucurie trebuia să fie de inima acestei femei care, altădată, era plină de amărăciune. Care își spunea, acest copil, cum a putut Dumnezeu ca din nimica ce eram, soț, copii, să țin în brațe? Îmi duc aminte de versurile lui Octavian Goga, în care poezia clăca și spunea, căci fătul ăsta al pătimirii mare și al dorului ce moare în așteptare, e solul sfânt, înfricoșatul crainic, izbăvitor durerilor străbune.
Cu alte cuvinte, ea pleca spre acest copil și nu știa ce va fi mai departe. Acest copil a fost o binecuvântare. Pentru că a fost bunicul. Vedeți, de ce uneori Dumnezeu îngăduie suferința în viața noastră? De ce descurajăm uneori? Când spuneam despre evrei, că întotdeauna privim spre acei oameni care au avut biruință, însă prea puțin privim spre aceilalți oameni care, totuși, prin credință, oamenii aceștia, despre care spune, de care lumea nu era vrednică, care au suferit prin pește, au fost tăiați în două cu fier în strău, au fost îmbrăcați în haine de animale, au fost sfâșiați, au fost torturați, oamenii aceștia care au suferit pentru credința lor. Au suferit acești oameni. Iacov în epistola lui spunea, fraților, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin treburile încercări. Pentru că știm că încercarea credinței noastre aduce ceva mult mai mult. De aceea, ceea ce aș dori așa de mult, privim spre persoana aceasta, spre Naomi, spre viața ei. Care a fost dorința ei? A fost o dorință, a plecat într-o țară străină pentru că avea o dorință de realizare materială în lumea aceasta. Nu s-a împlinit realizarea, dar s-a împlinit ceva mult mai mult. Ea s-a întâlnit cu Dumnezeu într-un mod tainic și a binecuvântat urmașii ei. Haideți să privim și noi la același lucru. Atunci când mi se pare că nu mai avem nicio șansă, când totul se năruie, să privim în sus. Să credem acest lucru că nimic nu este scăpat de sub controlul lui Dumnezeu. Că totul este sub controlul lui. Că El dorește momentul în care să ne întâlnim cu El. Și El nu dorește o binecuvântare materială. Și El dorește acea binecuvântare în care să ne întâlnim cu El. Pentru că ceea ce vrea El vrea să ne întâlnim cu El și în veșnicie. Priveam la cei ucenici care au fost Domnul Iisus, înainte de înălțare, și-a îndreptat, spune, privirile, mâinile spre ucenici și a binecuvântat. Și ce ar fi putut să spună acum ucenicii? Doamne, suntem binecuvântați de bine, am scăpat de toate problemele în viață. Acum ne-ai investit, suntem misionari și mergem unde ne trimiți Tu și vom avea un succes extraordinar și de acum vom fi. Așa se întâmplă. Nimic nu s-a întâmplat din ceea ce toți au avut parte de moarte de martir. Toți au avut de suferit din pricina numelui Domnului Iisus Hristos. Și au fost oameni binecuvântați. Vedem că Iacov a fost binecuvântat de tatăl său, Isaac. Și cu binecuvântarea în mână se duce, dar el fuge cu binecuvântarea, cec înalt, se duce și nu are pace. Știți când se împlinește binecuvântarea în viața lui? În momentul în care el se întoarce și el spunea, m-am întors cu acest băț, o traistă, și acum Dumnezeu m-a binecuvântat. Dar el nu avea acea întâlnire cu Dumnezeu. Nu avea pace. Și atunci spune, nu te las până nu mă vei binecuvânta. Dar nu era el binecuvântat? Din punct de vedere material era binecuvântat, dar nu avea binecuvântarea interioară, pacea cu Dumnezeu. Ei, din momentul acela viața se schimbă. Deci aici înțelegem că chiar și în suferință este binecuvântare. De aceea să nu înțelegem sau să nu credem că binecuvântarea înseamnă doar bunăstare materială. Chiar și atunci când mergem la medic și medicul spune, știți, analizele nu sunt prea bune, s-ar putea să fie aici ceva celule canceroase. Doamne, asta e binecuvântare. Nu este binecuvântare. Este binecuvântare. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Nu înțelegem. Pentru cei tineri, probabil spun, nu se poate să fie binecuvântare. Însă pentru frații mai în vârstă care au trecut și privesc în urmă și privesc în urmă la viață, zic, într-adevăr, văd mâna lui Dumnezeu. Și când spuneam că nimic nu mi s-a împlinit din ceea ce am dorit, dar nu sunt descurajați, fraților. Privesc în urmă și zic, Doamne, nu știu de ce și nu caut să primesc explicații de ce. Nu știu de ce, nu caut. Lucrurile sunt ale lui Dumnezeu. Știi ce doresc în fiecare zi? Doamne, cum să fac să scriu pe fracție? Doamne, cum să fac în fiecare zi să-ți fac voia Ta? Nu doresc nimic altceva mai mult. Mi-aduc aminte de o poezie pe care o spunea
tânără în biserică, la Bistrița, era poezia modestie. Zicea, nu țin să ajung un soare, Doamne, dar tot mai mult mă străduiesc să fiu măcar o lumânare și luminând să mă topesc. Nici fluviu cu bogate ape n-aș vrea să alung ca lumea să mă știe, ci un izvoraș ce stinge setea, drumețul mi-aș vrea să fiu. Nici pom cu multe fructe n-aș vrea să fiu, doar un măr care să stâmpere setea unui drumeț. Ce mare lucru este acesta! Să ne dorim ca să stăm cât mai aproape de Dumnezeu. Și la momentul potrivit, El este Cel care se apropie de noi, El ne vorbește, se întâlnește cu noi. De aceea, să-i mulțumim Domnului pentru tot ceea ce El ne dă în viața noastră. Să nu descurajăm, să nu disperăm, să credem că toate sunt sub controlul